Au mai rămas câteva ore până la întâlnirea pe care Klaus Iohannis o va avea la Casa Albă cu Donald Trump. O vizită extrem de importantă, de la care toată lumea are mari așteptări, a spus președintele. Până să dea ochii cu cel mai puternic lider al lumii, Iohannis s-a întâlnit cu românii din America. Carmen Iohannis a fost de departe cea mai admirată și mai solicitată pentru sesiunile foto. Agitație mare la Ambasada României din Washington, cuplul prezidențial chiar în aceste momente discută cu comunitatea de români. Toată lumea vrea să facă o poză cu cuplul prezidențial, iar evident cea mai salutată este nu persoana președintelui, ci soția acestuia, Carmen Iohannis. Printre românii veniți să se întâlnească cu președintele s-a numărat și Lidia Oprean, mama româncei care în 2009 l-a impresionat pe George Bush din scaunul cu rotile. Aceasta este o imagine extraordinară. Un președinte de stat s-a plecat spre un copil în cărucior și aceasta a semnat enorm de mult. I-a dat valoare fetiței noastre. Corina Șerbănescu a venit special la întâlnire pentru Carmen Iohannis. Trăiește în America de 10 ani, iar de 2 ani organizează și un festival în care își promovează și țara. Îmi pare foarte bine că am reușit astăzi să ajung și să petrec câteva minute cu soția președintelui. Iubesc țara, îmi iubesc România, probabil o să o iubesc până când voi muri, dar nu cred că m-aș mai întoarce. Și Ioana Nitobeli a fost impresionată de prima doamnă. A plecat din țară în urmă cu 20 de ani pentru a trăi o poveste de dragoste cu un prinț japonez. Tot dragostea a adus-o și în America. Este o iluzie, visul american. Sau o sabie cu două tăișuri. Ținuta doamnă este extraordinar de frumoasă și chiar am admirat-o, am complimentat-o că îi se potrivește culoarea ochilor. Președintele s-a fotografiat și cu jurnaliștii și a vorbit despre întâlnirea cu Donald Trump. Hai să facem și noi o poză. Este o întâlnire extrem, extrem de importantă și pe bună dreptate lumea are așteptări mari. Vreau să îl convin ca împreună să facem parteneriatul mai solid, mai profund. Mâine, Klaus Iohannis va fi primit în biroul oval de Donald Trump. Este primul șef de stat din Uniunea Europeană primit la Casa Albă de noul președinte american.